Asta sunt cu Darius. Salut! A scos și bicicleta din service, uitați. Ieri am făcut și noi amândoi, i-am pus ghidon și pipă. Așa, și chiar uitați aici pedale de la Sunt cam jugoase, dar merge. niște mașini de la SRAM. Restul o să-și ia, cred că, frâne. Că el nu are frână pe disc, o să-și pună frână pe disc. Astăzi e ziua lui. Vă rog să scrieți în comentarii la mulți ani. Mersi. Și hai că vreau să văd și cum e. Ia și tu Până la colț. asta până la colț. Poți să schimbi viteza? Nu. Ai schimbat? Nu. Mamă, mișto rău, dar tu. A? Ce ai schimbat, nu? Nu. Păi nu schimba. Lasă așa. E bine. Mamă. Ai schimbat? Nu. Așa face la lanț. Gata. Cum face? Na, nu prea are frână el. Mi s-a dus frâna. Și astăzi ne vom da. Și astăzi ne dăm cu bike-ul. S-a terminat și ploaia. Oare se vede și bike-ul? Ia zi, Darius, se vede și bike-ul? Astăzi e mai frig. Seară ce vremea. Astăzi e Sfântul Gabriel. Acum câteva minute, o oră maxim, s-a întâmplat un accident. Dar acum nu mai, că s-a rezolvat treaba. Nu știu cum s-a întâmplat accidentul, dar am văzut pompierii, o mașină. Ia zi, dar zic, cum e cu bike-ul? E bine rău, dar tot nu știu. E și mai lung înainte l-aveam atât. Hai, pe aici. Cam așa. Ah, Hai, dar greu. ca lui germanul, bă. Mamă, cum mi se aude frâna! Este ud discul. Hai, cum se aude! Vezi că te-ai udat la fund. Și te-ai udat la fund. Sunt tot, doar ud. Sunt tot sau murdar? Ud. Ah, Ia stai, mă, dă să mai mult. Ești ud, că făceai tu cum făceai. Și azi unde mergem?
registru, la sindicatul. Ah. La cum se vede, Orașul. a pus luminițele pe 29 noiembrie. Așa am înțeles că se dă drumul la Ploiești, luminițele. Paulica! Am visat că mi-am făcut-o singur scris. Ah. Ce bine era. Ia uitați autocarul de la Petrol, Forța Petrolul. Și astăzi se apară, este cam urât. Și ieri a plouat, și astăzi a picorat mai astăzi. Da, Forța Petrolul. Ia că vin încoa. Ce? Du-te, borule, du-te. Ce, mă? Ce? Da. Dar ce te gândești, bă? E, da. Ăla. Hai încet. Ha? Hai încet. Pentru suntem în centru. Ha? Ia, poate plecăm. Deci aici e cel mai nașpa și nu-mi place deloc aici. Eu te dau. Hai. Ca luneci aici, nu mai zic. Uite, pun frână dreaptă. Mă duc într-o parte. Pe spate. Unde mergem? Încolo pe la Mec? Hai să dăm o tură așa mai mare, dar... Hai pe o bulevard, te rog eu. O tură. N-ai ce să... Hai, acolo mă. nu e nimic acolo. E și departe. Bine, nu chiar, dar nu n-ai ce să faci.
Haunted House. Se merge la concurs. Mamă, n-ați văzut să faci niciodată. A? N-ați văzut să faci mai niciodată. Nici eu. Hai să mai facem acolo, da. Da, hai mă, hai. Da? Filmez, cum să nu? Păi filmezi. Da, bă. Pe acum filmez. Dar stai să vedem dacă e deschis. Că dacă nu... Stai, a? Nu e de la vreme, mă gândesc. Da, este. Țip, da. Hallo. Hai să las. Unde s-a dus? Bă, trebuie să și bați. Mamă, cum mă crui. Era frică. Nu mai. Auzi? Au. Hai, mă. Stai mă, hai pe aici, ia vino. Așa, acum am făcut niște filmări la bițe.